și am deja câteva teme pentru filmulețe. O să urmăresc pașii oamenilor și în funcție de pașii lor o să le ghicesc comportamentul. Domnul Băsescu plânge teatral și eu am impresia că am spus să le vadă domnul Băsescu, poate îmi plânge și mie pe umeri. Deci ideea este să plângă cu adevărat. Domnul Băsescu a uitat că a avut o mamă. Domnul Băsescu a uitat că a avut un tată. Domnul Băsescu acum se consideră doar un om printre oameni, nu un președinte, care de fapt trebuie să aibă grijă de toți oamenii din țara asta. Nu știu câți din cei care le vor vedea se vor gândi că e suferința unui bătrân și nu numai. Pentru mâncare mai puțin. Că după ce îmi plătesc toate datoriile, îmi rămâne puțin. Ne-am obișnuit cu puțin. E foarte umilitor când ceri împrumut. Chiar dacă oamenii te înțeleg, chiar dacă, cum să spun, tu îi dai la timp înapoi, dar e cea mai mare umilință care am trăit-o de când sunt pensionară. Să cer împrumut. Mai am cont deschis la piață. Când nu mai am pe ce să cumpăr zarzavaturi, fructe, îmi dau pe datorie, au un caietel, mă trec în caietel. Vodafone. Da? Da, da. Da, da, da. Insulina, să vă arăt Bine. aparatul cu care mi-au glicemia. Da, da, da. Toate medicamentele alea de acolo le luați? Da, da. Și de 10 ani. Sunt medicamente pentru... Ăsta e pentru diabet. Da. Ține odată, ce este acolo? Poftim? Ce poză aveți acolo? Am făcut-o pentru cruce. Este important că am grijă și de mama mea care să fac lângă ea o poză acolo. Da, imediat o apă sau băcare acolo, da. Să vă luăm așa când acolo vă faceți că... Fiecare moment. Stau o prăjitură. Mai adun. Unul? Nu beau. Ei nu vrei. Vrea că te pozează. Nu mai dacă nu beau. Nu Lăsați-o mănânci. acolo, că dacă Nu nu... mănânc. Uite așa îmi face toată ziua. Gata, lăsați-o așa. Da. Hai, pune-ți-o acolo. Să vă explic eu. Asta e o carte scrisă de un verișor de-al meu. Și am fost la Brăila la lansare și am vorbit acolo, i-am dat gata pe ea. Mă laud. Da, da, da. L-am numărat că am și în spate. Nu știu cam câte sunt. Averea dumneavoastră de o viață. E pasiunea mea de o viață. Și acum ce să vă mai... Dar ce să vede așa? Da, că le-am scoase și aici. Poliție, sărutați ochii bătrânei, ce amarnic plâng, că
banii ce are de sicriu nu-i ajung. Mângâiați obrazul femeii ce odihnă nu are, pentru o bucată de pâine și un blui ce vrea ciocolată, de la moșul sărac, cu traista înghețată, când fiul cel mic portocale Nu, pe mine. Coborâți o clipă pe pământul cel sfânt, unde cu semenea ați făcut legămată, în anii când viața le era blestemată. Spălați-vă cu roa dimineții obrazul pătat, a făcut schimbarea cu gândul la ziua de mine, dar sunt mai săraci, căci fără rușine, îi călcați zâmbind în picioare, uitând că sunt oameni și doare. Și amintiți-vă că pentru tot apel îmi place sărbători. Politicieni, ce mai salutați ochii bătrâni? Ce, nu puteți să-l mai opriți? Gata, gata. Aici am scris despre Dobrin, aici am scris în VIP, aici am scris despre preotul nostru, pe pată, da. Asta am trecut de mama, că am dat-o și pe mama în VIP, știți, Deci ați cochetat cu presa, cu poezia, cu... după Revoluție. Ce s-a întâmplat? Într-un ziar local, o vorbă românească spune că bătrânii sunt de cumpărat. Doar guvernanții n-au înțelepciune și se gândesc că-s buni de îngropat. Politicienii la TV apar zâmbind pe orice post, pe cei săraci n-au timp să-i vadă. În ochii lor, românul e mic și prost, normal, fiindcă e bun și îi raptă. Vreau să ningă, vreau să fie liniște în țară și îmi doresc sănătate și mie și mamei mele. Când stau la masa îmbelșugată, să se gândească la cei care n-au ce mânca, la copiii care își doresc și ei ceva mai bun, la copiii care stau pe stradă, la bătrânii care au o pensie mică, cad, dacă n-am bastonul. Și aici de ce ați zis așa că oferiți respect la schimb? Păi da, nu știți că multă lume îți intră în casă și când pleacă, uită să te respecte, nu? Apel în prag de sărbători. Politicieni, sărutați ochii bătrânei ce amarnic plâng, că banii ce are de sicriu nu-i ajung. Mângâiați obrazul femeii ce odihnă nu are, pentru o bucată de pâine și un blic de mâncare. Ștergeți lacrima copilului ce vrea ciocolată, de la moșul sărac cu traista înghețată, sau de la tatăl șomer ce suspină în tăcere, când fiul cel mic portocale îi cere. Coborâți o clipă pe pământul cel sfânt, unde cu semenea ați făcut legământ, să le dați demnitatea ce le-a fost furată în anii când viața le era blestemată. Spălați-vă cu roa dimineții obrazul pătat și priviți în față pe cei ce au votat. Au votat schimbarea cu gândul la ziua de mâine, dar sunt mai săraci, că-și fără rușine îi călcați zâmbind în picioare, uitând că sunt oameni și doare. Și amintiți-vă că pentru tot ce au pătimit, într-o zi Dumnezeu la cei răi l-a plătit.